Virgil Scurtu este autorul mai multor cărți de astronomie și profesor la Iași. Sâmbătă, acesta a venit la Bumbeștejiu, acolo unde în fața a 40 de persoane a vorbit mai bine de o oră despre istoria Universului și apariția planetelor. Evenimentul a fost organizat de membrii Astroclubului Sarm Gorj și Societății Române pentru Cultură și Știință. Tineri pentru viitor, Gorj. Ne-am gândit că ar fi bine să aducem și pe aceste meleaguri câteva noțiuni elementare de astronomie și pentru acesta îl avem aici invitat pe domnul profesor Virgil Scurtu. Din antichitate, adică dinainte de Hristos chiar, omul uitându-se pe cer a văzut că sunt niște steluțe care schimbă poziția. Le-a numit planete. Și au fost cam 5 planete cunoscute până nu de mult. Erau Mercur, cel mai aproape de Soare, era Venus, era Marte, Pământul era considerat planetă, Pământul era centrul Universului. Era Marte, era Jupiter și Saturn. Organizatorii au pus publicului la dispoziție și aparatură profesională pentru a observa constelațiile, însă din cauza norilor acest lucru nu a fost posibil, iar cei prezenți au trebuit să se mulțumească doar cu teoria predată.